Doamne, băi! Ok, salutare și m-ați revenit la un nou episod pe canal. Ați mă jucat Clash Royale, că am făcut atunci 7 like-uri. Da, bun, hai să intrăm pe Clash Royale. Și hai mă mergi odată, băi! Fraților, au turbat Clash Royale, am vrea să mai intre. Da. Și nu trebuie să apăsați la like și subscribe și hai să începem. La început de mult, dar da. Bun. Am o bagă. Mamă, ce griti bagă. Bă, ori n-am net, ori ce are? Ce are, bă? Mamă, uite aici o cutie mică. Mamă. Și da, hai să deschidem și noi aici la șopan. Mamă, ce mai rele chestii, mamă, cele mai rele. Dar ce mai rele chestii, uite ce câte gemuri am, mă. Să dau, oare să dau aici, oare să cumpăr ăsta, oare să cumpăr ăsta, nu. Oare să cumpăr ăsta? Nu, bă, nu cumpărat, Doamne. Mamă, să-l cumpărăm acum, uite, cumpărăm ăsta acum. Vezi cum îl cumpăr acum? L-am cumpărat, fraților, l-am cumpărat. Cumpăr și gemurile alea și acum hai să deschidem. Bă, nu hai că, da, nici măcar nu, bă, nu am băgat nimica. Se stupido, România, no, deci în România, no 1. Ok, hai să dăm și noi un leu. Hai să dăm și noi un leu. Hai să dăm și noi un leu. Un leu să dăm, bă. Hai să dăm și noi, au! Hai să dăm și noi un meci. Câte ori am spus hai să dăm și noi. Presus nati, urâtul ăsta. Bun. Hai să ce facem noi. Facem așa frumos. Facem, uite așa. Deci punem pe ăștia doi, punem, da? Totul bine, totul frumos. Bă, omul meu cred că și-a pus de-astea. Și-a pus ăștia clase. Deci nu s-a schimbat nimic, omul meu. Omul meu e turba la cap. Vine o arcare de aia. Mamă, da. Ce el mă fac. Mamă, băiatule. Mamă, o să mă omoare, bă, când m-am... Și am pus pe muschetar. Deci când e muschetar, eu pun ăsta. Doamne, ce nebun. Bă! Mamă, mă rupe. Mă rupe. Aici vine aici un skeleton army de ăsta, dar nu știu. Bă, îmi sparge baza. Bă, nu pot să cred că îmi sparge asta baza. Nu. Dă-i, mă, mamă, deci mă, da, aoleu. Ok, o sunt de niște arcare. Niște arcuri de alea și gata, mă spar, mă. Bă, gel. Bă, să-i pun și eu de asta. Mamă, vezi că spun eu dragonul ăsta. Pun și frumosul ăsta aici. Să te bucur de el. Ai, bă, băiatule. Bă, am uitat. Bă, hai să lăs ca să mă omoare. Lăs ca să mă omoare. Ce lăs ca să mă omoare. Omoară-mă mai repede, te rog. Te rog, trebuia să îmi pun și eu muschetarul, bă. Sincer, trebuia să-mi pun și eu muschetarul. Asta am greșit. Mamă, mine urâță aia. Nu pot să cred, am zis că o să dea hit-ul. Un hit, bă. Bă, ce nasol. Lasă-i, mă, ăștia. Mamă, bă, ăsta că te sparge, mamă, ce te sparge ăsta. Dragonul ăsta. Bun, hai să punem, bă, poate spargem baza asta. Hai să ne chinuim puțin, așa. Decât să nu ne chinuim, bă. Eu zic să ne chinuim, poleac. Îi dăm goblinii. Mamă, mă nervează gigantul. Mamă, ce mult mă nervează Bă, de când era ăsta? Mamă, ce mă sparge. M-o spart, guys. Guys, m-o spart. Să mai punem... Bă, ce trebuie să la săgeți acolo, mă, că n-abă. A dat ca un nabă. 5 HP, deci am spart o bază, făcă. Mai dă, vă că la acolo. A, tot o să fie. O să fie betelenze. Ce mă, asta mă bate? Bă, mă bate asta! Cred că m-a bătut. M-a bătut, bă? Guys, nu știu cum m-a bătut, dar sper să nu-mi bată pe ca ăsta, că turbez. Nu pot să cred, bă. Bă, băiatule, mamă. Bă, mamă. Doamne. Nu pot să cred, mă bate asta, mă rupe. M-a bătut. Bă, bate de mă rupe.
Mamă, vedeți că... Mamă, am dat foarte mult damage acolo. Stai la că se spune o nenea. Mamă! Bă, cum ar fi să câștig? Deci cum ar fi să câștig, guys? Mamă. Bă, dar n-ai cum! Nu mai am șanse. Nu mai am nicio șansă, bă. Nu mai am șanse! Mamă! Bă, meciul este foarte interesant, să-i pun aici. Nu-i bat eu regele ăsta, nu-i bat, Doamne, niciodată nu-i bat eu. Bă! Host! Mam! Ce mă rupe pe cocoașă, ca să spun așa, nu? Bă, nu mă rupe pe cocoașă ăsta, mamă, mă rupe pe cocoașă! Și da doi. Mamă, deci meciul ăsta e foarte stresant. Și nu mai pot cu meciul ăsta, vine să-l distrug. Mamă. Mamă! Wow, e bun, wow, chiar au fost foarte greu meciul ăsta. Bă, îl aplaud pe ăsta, bă. Cel care a jucat, deci a jucat foarte bine, guys. Avem și aici ceva. Pasă-ne de gemuri. Bă, deci a jucat-o foarte bine, nu spun că nu, deci... Bă, ce mai bine a jucat ăsta, mamă. Well done, what? Car mastery, what? Task completed, ok. Mă, noi am destul de mulți bănuți. Da, mă. Hai mă, lasă-mă o leacă în pace, bă. What? Card mastery, what? Ce? Mă, mastery. Ciudat, am făcut aici cardul. Bă, da, tot îmi dă cu că... Oh my god. Oh, fake, e fake. Hai să ne schimbăm, că la băiatul ăla a avut cele mai bune decuri. Deci hai să ne schimbăm. Deci a schimbat P.K.-ul. Deci a schimbat P.K.-ul, o să-i dau remove. Și o să-mi pun ăsta, muschetara. Din cauza, bă, ăsta e cel mai bun. Deci, asta e o șcele, bă. Dacă pui cu ăsta cu dragonul, îți iasă foarte bine, că ăla o să pună tu dragon și o să se bată. Se bată așa 2-2. Și, na, e foarte greu să... Așa, bă, aș băga să cu speed să scot Valkyrie, că am sergețile, sincer. E bună și Valkyrie, mă, alții folosesc Valkyrie, să știți. O să fac așa. Da, așa o să fac. Sperăm să câștigăm și meciul ăsta, că eu... Bă, nu mai câștig niciodată, bă. Și la arena 4 am rămas blocat. Ăsta are mai multe trofei că mă bate. What? Ăsta a pus direct, bă, fraților. Deci ăsta... Mamă, omul meu a pus direct. Omul meu l-a pus direct, mă. Mamă, ăsta o să mă bate presimt, că o să mă bată. O să fac și o schemă. O să fac și o schemă de nota 10. Dar de ce nu să fac și o schemă, mă? Dacă tu mi-ai făcut schemă, de ce nu să fac și... Mă, bă, să-i pun pe ăștia doi. Skeleton ăsta, Dragon. Aș pune și Baby Dragon. Hai, mă, Baby Dragon. Și muschetara. Tocă... 3. Ha, mă! M-au batut, gata, easy match pentru ei. Sabanul, că-i dă acolo. Îi dă blană, Baby Dragon-ul, îi dă blană. Îi dă și galben. Mamă, și-o pus ăla și-l-a resit. Ha, ce nabă e ăla. Hai, mă, poate îl batem. O să pun muschetar, dacă îmi dă un hit la ăsta, muschetarul am pierdut. Mamă, ce era să mă bată. Că dacă vine mine pe caul ăsta, o bucată n-aș să-l-o dat. O împușcat, gata, a murit. Doi scheletoni nu sunt buni deloc. O să dăm și sărgeții aici, frumos. Nu pot să cred. Bă, lăsați-mă, mă, în pace. Mama, acum îmi dă... Doamne, băi, în albast. Mamă, deci mă bate asta cu golbenii. Mă rupe și el o bază, mă. Rupe o bază, mă. Iar face o schemă. Deci face două scheme. O să pună ăștia. Mamă, de ce am pus aia? Guys, mă rupt.
Bă, dar mă rupe ăsta, pune numai aici, gata, bă, bărbasane, ho! Liniștește-te, bă, guys! Guys, să nu se liniștește, bă. Mamă, deci mă rupe ăsta, mă rupe, gata. Bă, mă rupe! Nu! Mamă, deci mă rupe ăsta. Bă, ce mă rupe Barbasanu! Bă, Barbasane, ho! Stop! Stop! Mamă! Bă! Nu! Doamne! Mi-e stresant, nebun. Hai, dragonul! Nu pot să cred, mă, ce mai prost dragon care l-am avut vreodată. Hai, mă, săgețile alea blanau, te rog. Te rog că mă bate, bă, mă bate, n-auzi? Doamne! Hai, mă, te rog. Este, mă! Bine, mă, bine! Guys, mergi nebun sau sal? Mergi nebun sau sal? Mamă, deci nu mai pot, bă, deci nu mai pot. Mamă, deci prima dată când fac așa de multe trofee, 1600 nice, 1809, am făcut misiunile pe ăsta, blanau. Deci, bă, chiar nu mai pot, bă. Barbasane! Luăm aici bănuții. Se merită. Și să luăm și pe Baby Dragon ăsta. Mamă, îmi dă foarte mult bănuți. Hai, mă, că să joc aici. Mama, să na. Mamă, task 11, câția bănuți zi ăla. Turbatul ăla. Goblin Barrel. Bun. Mamă, deci am o grămadă de card master aici. La card master. Complete la ăsta. Am primit badge-uri, mă. Primesc badge-uri. Și mai am pe prinț. Și am terminat badge-urile Barbasan. Șobolan, Ravolan, mai am pe Knight. De ce să mai joc, mă? Mamă, nu mai joc eu. Eu am un an de joc. Când joc, eu cred că am instalat destul de un an. Nu știu, bă. Primesc cutia asta, Barbasan. Mamă, de aici am pierdut, mă, iar. Deci am toți caracteri. De ce mi-am trebuit să iau de aici? Să ajung la Spell Valley. Mai dăm un match și închidem episodul. Sper ca să câștigăm meciul ăsta, că chiar îmi doresc să ajung și eu să fac multe trofee. Bun. Guys, de ăștia care pune așa, pune așa, gata, când a început meciul, bun. Pune de aia, pom! Și asta mă enervează pe mine. Îi pun 2 de ăștia. Îi pun 2 de ăștia, da. Ia vezi cu ăștia îi bați. Ce-a pus, mă, Knight? Sper să nu-mi bate Knight-ul moschetara. Îi dă destul de bun damage acolo. Vedeți? I-a dat damage, nu spun nu. Nu spun de ce îl lăsăm. Că am dat doar o bucată. Bă, uite, goblinii ăștia sunt foarte nabi. I-am dat săgeți. O să-i dau minerul aici. Și-a pus gigantul, mamă. Și-a pus gigantul. O să pun goblinii. O să pun goblinii. Nu-i fac. Am goblinilor că mă bate. Mă bate, nu! Mamă, ce proști-s globini. Mamă, ce proști-s ăștia. Mamă, bă, să mă bate cu carduri. Mă bate cu cardurile astea. Dacă mă bate cu cardurile astea, jur că sunt nab. Ce are carduri de nab? Nu pot să gândesc, mă bate cu cardurile astea. Am dat de mici. Mamă, așa. Dați-mă. Cum aruncam o săgeată ăla până acolo, e turbat. Ăla e turbat, bă? N-are cum. Ăla e turbat, mă. Mă, frate. Hai, mă, dă-i damage acolo, Blanao, dă-i. Dă-i. Și-a pus gigantul acolo, măcar gigantul nu dă damage, bă, ce nab. Deci am cum să-l bag când dau scheletoni, când vine next card. Nu mai bat. De ce am pus? Doamne, snap. Mamă, și-a pus ăștia foarte buni. Mamă! M-a spart, guys! Guys, m-a spart ăsta. Ce-a făcut, mă? L-a dat bomba acolo la el? Și-a dat singur damage, nu pot să cred din apă.
Mamă, hai mă că bateți mă că mă rupe ăsta. Dați-mă armata, hai mă. Bă, băiatule, e prea greu. Punem și muschetarul ăsta. Să vin. O, bine că am pus muschetarul, deci bun. Nu, bă, dar nu mai pune crantul, că mă rupe. Doamne. Bă, guys. Ce-am făcut, mă? De ce am pus ăia, Doamne? Hai, mă, băiatule, că mă rupe. O să-i pun așa. Dar ce să mai pun, mă, că mă bate? Nu mai am ce să mai pun. Uite, îi pun aici o grămadă de ăștia, că n-am să-i fac up. Bă, mă nervează gigantul ăsta la maxim. Mori! Mă bate, gata. Bă, dacă mă bate cu cardurile astea, nu mai. Turbez. Nu, mă bate, mă. Mamă, bă, turbez. Nu, mai dau un meci. Bă, deci e imposibil. Cum să mă bată cu cardurile alea nasoale? Bă, ce-am, mă? Bă, ce are, mă? Bă, efectiv l-ai turbat, serios. Ați văzut că sunt nab rău, nu mai spuneți că sunt nab, că ați văzut și voi că sunt nab rău. Steve din Minecraft. Hai mă, te rog, meciul să fie blana, mă. Pune așa și pune așa. Ce mă și-a pus ăsta, Doamne? Armata. Și-a pus Hogriderul. Mă, Hogrider. Skeleton armati. Mă, ăsta, bun. Hai sper să-i dea acolo bun de meciul. Îi dă bun? Mamă, ce bun îi dă, mamă! Deci l-am bătut prin 3 carduri. Am dat 3 carduri și gata, l-am bătut. Bă, ăla nu joacă, mă, ce face? Să mă lasă? Bă, ce face ăla, bă? Nab? Și-a pus Valkyrie. De ce să-i pune... De ce să-i pune Valkyrie dacă nu vezi măcar un skeleton de ăsta? Absolut nu știu. Dacă... Nici măcar n-ai cum să dea prin ăștia, mă. Efectiv, da. De degeaba e ăla. Putea acum să pune Valkyrie aia. O, bine că am dat la acolo. S-a pus acum macara. Bă, deci m-a lăsat ca să-l bat o leacă, deci să bat o rundă și acum s-a băgat forță. S-a băgat forță, bă. Nu-i bine. I-aș da o leacă la aia doua. Mă rupe în două. Mă rupe în două. Nu! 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 Mă rupe în două. Mă rupt. N-am ce să-i spun. Trebuie să fac și o... Să fac o grămadă. Să-i pun Baby Dragon. Deci să fac 9. 8 să fac ca să pot să pun Baby Dragon și cu ăla. Hai acum. 3, 2, 1 și... Îi pun cu astea amândouă, că ăștia sunt foarte buni. Și, bă, ăștia... Am vrut să dau ăla. Ăla care are lăsca să dea de meci, că e slabă rău. N-ajunge, bine, ajunge o leacă să dea. Vreau să-i bat acolo, mă. Da, scheletone aia. Nasol și-a dat. Și-a dat nasol acolo. S-a copt. Ce să mai fac, bă, 8, bă, că vine ăsta și... Doamne. Bă, m-a venit Hogrider. Nu. Uși! Marș! Hogrider, beșenos. Bun, mama, au venit și... Mamă, cât am dat eu acolo? Vedeți și voi câte am dat? A venit aia King-ul ăla. Mamă că... Deci mă țin destul de bine. Bă, ce fuge ăla de skeleton, vedeți? Doamne, ce fugea! Mamă, overtime. E bun leuleacă overtime. Mă, ăsta când crește mai mult elixir. Ha, mă, că între elixir pe Brawl Stars, bă. Ha. Brawl Stars, ce ca mine, ok? Îi bate ăla, dar nu vreau să-i bat. Nu vreau să-i bat, eu vreau să-i bată aia, mă. Bă, frate, vreau să-i bată aia, mă, ca să primesc mai multe, bă. Mamă, scuzați-mă pentru mașina mea de spălat. Mașina de spălat primește mai mult Coca-Cola. Bă, scuzați-mă. I win, bro. I win și nu uitați să intrați pe episodul la mine. O să mai fac un episod pe 18. La ora 18. Nice, bun. Am făcut meciul. Aș mai juca, bă,
Dar era în loc. Hai să deschidem și acest chest. Foarte bun. Mai deschidem. Luăm alea din sus acolo și gata, mă, închidem episodul. Mamă, bă, destul de blanau au fost. Uite că avem chestul legendar. Avem chestul legendar, fraților. Mini P.E.K.K.A și legendară! Legendară! Taral! Nu! N-au cum la că o să împinge legendară. Și de dragul episodului facem asta. De dragul episodului, bă. Deschidem tot de aici. Luăm foarte mult pe aici. Ok, deci mai luăm de aici, avem și clanul aici. Să dăm și la clan, să dăm donate aici. Dăm donate aici, dăm donate. Vreau 1v1, vreau, mă. Sala, am spus eu. Bă, hai să dăm, bă, îi dau Inferno Dragon. Ok, a venit înapoi. Bun, și acum să-i facem noi la ăștia. Îi dăm așa noi, i-am dat request. TV2, nu mă interesează pe mă. Bun, avem aici ceva de upgrade-uat. Hai să dăm upgrade la P.E.K.K.A. Destul de bun. Să mă caut o mașină, trebuia să vină cineva la mine și să dea o mașină aici. Nu știu dacă el. Bun, hai să deschidem. Luăm aici, facem tot aici. Dăm alea că sunetul mai tare. Nu mai cred că mai am upgrade-uri, bă. Bă, destul de bine a fost. Eu spun că a fost destul de bine. Aș mai da un match să ajung aici. Dar nu știu că ajung eu. Până acolo. eSports a fost update-ul ăla, o să facem update cu bannere, care e destul de slaban. Aici, bă, că aici un challenge. Da. Bă, că mi s-a blocat, bă. Bă, că mi s-a blocat. Și dacă mi s-a blocat, mai cum să pot să mai chinuit degeaba. Să ies repede. Bă, frate, aoleu, urechile mele, bun. Ieșim aici. Bă, dar nu mă iasă de pe ăsta. Supercell am pus în numele. Nu, bă, bă, lasă-mă, bă, lăsați-mă, mă face, bă. Dacă vreți să mai postăm Clash Royale, că este un episod special, că n-am mai postat. Și dacă vreți să mai postăm și dacă să facem noi Free Fire, facem și noi Free Fire dacă vreți. Apăsați butonul de like și rupeți butonul și o să fac acum un episod, o fac acum un shorts, așa o să fac acum un shorts despre Roblox, că îmi fain de marcă, s-au adăugat câteva marcări secrete care n-ai cum să le iei. Și dacă vreți să facem Clash Royale, să strângem măcar 5 like-uri, că ăsta e episod special. Și pa, pa!